Salutare, dragilor! Ne-am apucat să fixăm stâlpii pentru mica terasă de aici, de la bucătăria de vară. Am săpat gropile, avem aici stâlpii metalici din țeavă de 60 pe 40. Jos aici le-am sudat niște întărituri ca să stea calma în beton. Și avem aici la vinclu, pe partea asta, și avem și așa. Ok. Am fixat cu niște vergele din astea metalice ca să nu se miște când o să turnăm betonul. Ăsta la fel. Ăsta e al treilea. La al treilea am făcut mai mic, e dintr-o bucată, o să-l prelungim pe urmă, să vedem la înălțimea celorlalți. Și în momentul în care o să turnăm aici betonul, o să turnăm niște beton și pentru borduri. Asta, bordurile o să vină de jur împrejur. Când va fi gata turnat peste tot, o să turnăm placa de beton. Acum lucrăm aici la borduri și încercăm să spargem o alee mai veche care a fost turnată, ca să putem veni cu bordurile la același nivel. Și o să-i dăm și o scurgere, o pantă spre exterior, de la clădire spre exterior. Avem de lucru, sperăm să avem și vreme bună și să reușim să terminăm astăzi. Aici vor veni puse bordurile. Le facem un loc. Pregătim betonul să turnăm la stâlp. Deocamdată la lopată. Turnăm apa. O lăsăm puțin să tragă. Batem puțin cimentul, betonul, ca să nu rămână goluri de aer aici.
E gata și al doilea stâlp. Ăla e primul, ăsta e al doilea. Deci la ultimul. Am început deja să punem bordura. O aranjăm frumos. La linie. Hai, te facem o probă. Să vedem cum vine. Să mai înălțăm mai și puțin. Mai băgăm niște umplutură. Perfect. E prima oară când fac treaba asta, dragilor. Așa că vă încurajez pe toți să îndrăzniți, să vă faceți proiecte și puneți-le în aplicare. Nu e greu. Ce faci, tata? Bine. Avem puțin și terminăm mai și cu bordurice. Ia uite, asta călca pe acolo, îți face urme în ciment. Mă uit-o și pe Sara. Sara? Sara? Spike, uite, am o fetiță aici. Hai de apă din aia. Aproape am terminat și cu latura asta, mai am să întăresc aici la bază bordura, puțin beton aici. Nu mai e latura asta de aici, dreapta mea din spate. Data viitoare o să se întărească la lumea bordurile, să întăresc și stâlpii care am pus și o să trească să punem aici, înăuntru, umplutură și pe urmă să turnăm o placă frumos de beton.
dragilor, cam sunt la final cu ce vreau să fac pentru astăzi, ce mi-am propus. Bordura e pusă deja, de jur împrejur. Am reușit să punem și stâlpii ăștia doi și cu ăla micu, trei. Data viitoare rămâne, cu ajutorul lui Dumnezeu, să mai punem aici niște infructură, niște nisip, pietriși și pe urmă să tragem plata de beton. Bineînțeles, urmează să sudăm sus aici pe stâlpii ăștia caroiajul și pe urmă venim și cu tabla, ușor, ușor, o să iasă o terasă, o mini terasă drăguță. Ori la vizionare și mă bucur că ne urmăriți. Numai bine! Am cam terminat cu proiectul pe astăzi. Am pus bordurile, așa cum ne-am propus. Frumos, la linie. Am pus și stâlpii. Drept ață. Am pus și stâlpii pentru copertină. Cam asta e.